Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre mantră. Ce este aceea o mantră? De unde originează ea? Care este puterea pe care această mantră o aduce? Ce anume reușim să atingem rostind mantre sau făcând tot felul de incantații prin intermediul mantrelor? Și care sunt cele 4 mantre care mie îmi sunt de folos în momente speciale din viața mea. Să începem cu începutul. Mantra este în general o silabă, un sunet, un cuvânt, o înșiruire de cuvinte care nu trebuie neapărat să aibă un sens logic, dar care, repetate cu o anumită ritmicitate sau rostite pur și simplu cu o anumită profunzime, reușesc să trezească ceva în interiorul nostru din punct de vedere spiritual. Reușesc să rezoneze practic în sufletul nostru. Spuneam eu că această mantră nu trebuie să aibă neapărat un sens, nu trebuie neapărat să aibă o noimă logică. Poate fi orice onomatopee sau orice sunet care ar fi putut fi rostit de copilul nostru interior. Da? Ce este copilul nostru interior? Nimic altceva decât forma noastră de bebelușie, să spunem, de copil sugar. Înainte de a deprinde tainele vorbirii, limbii vorbite, înainte de a deprinde limbajul articulat, bebelușul scoate tot felul de sunete în momentul în care intră în contact cu tot felul de lucruri, situații și oameni. El manifestă astfel minunea și miracolul descoperirii lumii înconjurătoare sau totodată poate să încerce să-și exprime disconfortul în care se află, faptul că probabil trebuie schimbat sau faptul că probabil îi este foame. Și atunci bebelușul, neavând la dispoziție alte unelte de a atrage atenția celor din jur, scoate niște sunete de care încă nu este conștient, nu le atribuie un oarecare sens, ci pur și simplu le bâiguie, da, la exterior. Așa că veți auzi bebelușul că se uită la o furnică și spune ta, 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 da, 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 no, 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 no. Și apoi spun ca, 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 ma, ma, ma și noi interpretăm că au rostit cuvântul mama sau cuvântul tata cel dintâi. Totodată când sunt într-o stare de disconfort, fac balonașe la guriță și fac cric, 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 da? Acestea sunt niște silabe, niște sunete pe care nu trebuie neapărat să le ridiculizăm, pentru că sunt inerente, sunt prima noastră formă de limbaj. Este prima limbă, este limba maternă și nu este limba mamei noastre pământene, este limba spiritului nostru. Totodată, această formă prin care am definit mantra ca fiind o silabă sau un sunet se leagă foarte mult și de credința manifestată în foarte multe culturi ale lumii, prin care se spune că la început a fost logosul, la început a fost cuvântul. Cuvântul sau logosul nu este altceva decât un sunet rostit la exterior, un sunet exprimat, un gând exprimat, mai bine spus, sau o vibrație. Da? De aceea, în cultura indiană se spune că la început a fost primordialul om. Om, mă refer la sunetul, da? Nu mă refer la ființa umană. Așa că acum vă voi lista câteva dintre mantrele pe care eu personal le-am abordat în momentul în care m-am apucat de această căutare spirituală în viața mea, agățându-mă la început de tot ce aflam din alte culturi, fără ca neapărat să-mi găsesc propria mea mantră, propriul meu sunet care să rezoneze profund în inima mea, care să-mi fie livrat de propriul meu copil interior. Prin școlarizare, prin culturalizare, prin informare din exterior, am aflat astfel foarte multe lucruri din cultura budistă, din cultura tibetană și am ajuns astfel să rostesc prin repetare tot felul de sunete care ulterior am descoperit că m-au ajutat într-un mare fel, deși nu conștientizam acest lucru la vremea respectivă. Haideți să începem cu acest primordial om sau primordialul om. De ce primordialul om? Pentru că acesta se spune că ar fi primul sunet care a fost rostit, primul sunet care s-a auzit odată cu marele Big Bang, când totul a luat ființă, când s-a creat întreg universul. Om poate să fie practic un sunet, o vibrație care se aude în întregul nostru univers. Felul nostru de a-l rosti prin gura noastră omenească poate fi ușor diferită față de sunetul sau vibrația care se aude în spațiu, dar noi prin corzile noastre vocale și prin aparatul nostru de comunicare, da, limba și gura și dinții,
putem să-l reproducem în acest fel. Analizând acest cuvânt de-a lungul timpului, mi-am dat seama cât este de important să rostești acest om într-o incantație, într-un chanting. Practic, om, mi-am dat seama, aduce atenția de la minte către inimă. Ne aduce atenția de la lumea exterioară la lumea interioară. Ne aduce atenția de la lumesc către dumnezeirea din interiorul nostru. Cum face acest om această conexiune fantastică? Iată observațiile mele. Vă avertizez, pentru unii o să pară niște sunete ciudate, dar asta este. Când rostești om pentru prima dată, te așezi în poziția lotus, încerci să fii cât de corect se poate ca să practici această tehnică cât mai bine, dar, vă spun eu, nu contează poziția, trebuie să fii doar într-o poziție relaxată, în care ești tu bine cu tine însuți, cu burta liberă, concentrându-te pe respirație. Mai întâi te relaxezi, da, îți relaxezi umerii, îți relaxezi spatele, relaxezi capul și gâtul, stai într-o poziție confortabilă și începi să găsești acum lăcașul acestui timbru vocal perfect, care să nu fie obositor, care să nu pună presiune asupra corzilor tale vocale, să nu-ți tensioneze cutia toracică și să nu altereze cu nimic starea de liniște și relaxare în care te afli. Vei constata la început că vei scoate tot felul de sunete de care mai întâi ești jenat. Da? Nu ești obișnuit să vorbești singur cu tine în casă. Comunicarea este făcută numai pentru contactul cu ceilalți, ar gândi un om normal. Și începi timid. Om. Apoi începi om, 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 om. Toate aceste sunete sunt un test și este foarte bine să-ți testezi vocea, exact cum face un cântăreț, un lăutar la nuntă cu 2-10, microfon, merge, da? Trebuie să ne testăm vocea și să ne aflăm care este sunetul nostru. Pentru prima dată când un om își aude vocea într-un microfon sau într-o înregistrare, îi se pare absurdă, nu poate să creadă că aia e vocea lui și este rușinat că toți ceilalți aud această voce. Nu suntem obișnuiți să ne auzim cu urechile interne. Nu suntem obișnuiți să ne auzim cu urechile interne, dar cu urechile externe ne auzim de fiecare dată și avem un sunet oarecum distorsionat. Dar acest om rezonează în deplinătatea ființei noastre. Și începem cu această incantație de la Om. Sunetul acesta este foarte, foarte folositor pentru a descoperi și cele 3 tipuri de voce despre care vă mai vorbeam. Avem o voce de cap în care rezonăm în forma noastră cea mai falsă, așa cum vorbim cu oamenii pe stradă. Da, sigur că da. Sunt foarte drăguță cu dumneavoastră. O să vă ajut? Cum să nu vă ajut? Cu drag, această celebră vorbă care mă scoate din sărite. Da? Este o voce falsă pe care o punem așa ca o mască între noi și ceilalți. Totodată mai avem o voce de gât care încearcă să fie mai profundă decât suntem noi în realitate, dar care preface și mimează. Preface și mimează este puțin un filtru al adevărului nostru. Aici filtrăm puțin adevărul, îl strangulăm, îl gâtuim, ca să scoatem la exterior doar ceea ce vrea să se audă din gura noastră, se vrea să se audă din gura noastră. Și vocea de piept este cea mai sinceră, cea mai reală, care vorbește despre experiențele noastre profunde. Și eu am simțit așa. Și eu sunt ca tine, și eu am trecut prin clipe grele, da? Când vorbim empatic cu cineva, coborâm automat vocea în piept. Este cea mai sinceră formă de comunicare. Când cineva îți vorbește din piept, ai tendința să-l crezi, ai tendința să realizezi că acel om vorbește din adevărul său cel mai profund și că nu încearcă să se șerpuiască, da? Așa că acest om este perfect, este cuvântul sau sunetul perfect pe care îl putem emana pentru a ne aduce atenția de la falsul eu la sinele meu real. Și O este vocala care se prelungește suficient de mult încât să se înalțe în cap, dar suficient de îngustă încât să se ducă și în gât, iar M-ul de la final, care este o consoană, noi folosim M sau M ca să putem rosti o consoană. În realitate, consoana nu are nevoie de ajutoare pentru a fi rostită, este M. Da? Acesta este sunetul, e M. Și M-ul, practic consoana, coboară în coșul pieptului, coboară în adevărul nostru. Așa că rostim Om. Odată ce ajung în coșul pieptului,
am ajuns în centrul emoțiilor mele, am coborât din intelect, din rațiune, din logică, am coborât în inimă. Aici nu poate exista judecată între bine și rău. Aici nu-l mai urăsc pe celălalt, aici nu-l mai văd separat de mine. Aici suntem o singură ființă. Aceasta este sursa, este chakra inimii. Cobor practic din cap, cobor prin chakra gâtului, filtrez adevărul, îl decojesc de toată falsitatea pe care o rosteam prin masca mea facială și acum cobor în coșul pieptului și ajung la realitate. Eu doar vă prezint câteva dintre sensurile acestor mantre, da? Acestui mantra, da? Pentru că de fapt nu există formă de plural pentru mantră, și care este de fapt semnificația ei, deși nu are niciun sens din punct de vedere logic sau semantic, da? Este o silabă, este un sunet pe care doar îl rostim, dar are o valoare foarte mare în momentul în care este repetat, practicat, cu adevărată conectare la sine însuți. O să simțiți că vă vibrează interiorul fălcilor, vă vibrează dinții, vă vibrează gâtul, vă vibrează pieptul. Nu este un sunet care se duce la exterior să percuteze în celălalt, este un sunet care percutează în interior. Asemenea cu acest Primordial Om, am mai încercat, bineînțeles, și alte forme de mantră pe care le-am dibuit și care am considerat eu că mă ajută în același fel. O altă mantră a fost una a budiștilor tibetani, prin care se rostește foarte des Nam-myo Renge-kyo, Nam-myo Renge-kyo. Are același efect ca omul, da? Te aduce din sus, din frunte, te aduce prin gât în piept. Nam-myo Renge-kyo, Nam-myo Renge-kyo, și se continuă. Este o înșiruire mult mai largă de astfel de silabe care sunt rostite în această incantație. La fel, niciunul dintre aceste sunete pe care le-am rostit nu înseamnă absolut nimic. Și apoi am ajuns la o altă mantră care pe mine m-a ajutat foarte mult și care este utilizată în mod inconștient în toate postările mele, în toate postările mele scrise și vorbite, dacă vreți, pentru că, de fapt, n-am știut că era o sămânță pe care mi-am implantat-o singură în adâncul sufletului. La vremea în care practicam această mantră, nu știam ce înseamnă cuvintele. Am început cu Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda. Acestea nu erau rostite neapărat într-un cadru meditativ, ci pur și simplu făceam tot felul de treburi prin casă și mi-aduceam aminte de Sat, Chit, Ananda și atunci le spuneam. Și mi se păreau că sunt și niște sunete care rezonează cu mine. Îmi plăcea foarte mult cum sonoritatea pronunției acestor cuvinte. Practic, această formă de meditație, așa cum o înțelesesem eu la începuturi, era că trebuia să te aduci într-o stare meditativă, trebuia să-ți golești mintea de absolut orice gând și în acea stare să introduci pe rând aceste cuvinte, fără să tulburi liniștea pe care ai atins-o, fără să te lași furat de alte gânduri. Și spuneam Sat. Era nevoie de puțin timp ca să pot să păstrez echilibrul lui Sat și apoi să rostesc Chit. Iarăși nevoie de puțin timp să mă recalibrez Ananda. Pentru că odată ce introduci limbajul vorbit, treci practic pe emisfera logică a creierului tău și tulburi astfel emisfera care este creativă și care este în permanență conectată la sursă. Așa că învățam practic să păstrez echilibrul între cele două lumi, între lumea reală, materială, duală, polară și lumea unitară, totală și non-duală, dacă vreți, da? Așa că, exersând asta, am învățat practic, precum o chelneriță dibace, să țin pe o tavă cât mai multe tacâmuri ca să servesc la mese. Te ajută practic să-ți găsești echilibrul atât în lumea materială cât și în lumea spirituală. Ulterior, am descoperit care era și sensul, pentru că aceste cuvinte nu erau niște sunete aiurea, ci pur și simplu chiar aveau un sens atribuit. Sat însemna inefabilul, Chit însemna conștiința superioară și Ananda reprezenta echilibrul total. Practic, Sat este Dumnezeul inefabil, Chit este conștiința hristică despre care vă tot vorbesc și nu încetez să vorbesc și nu vorbesc de fapt despre nimic altceva decât despre acest lucru,
Și Ananda este echilibrul suprem, echilibrul pe care îl poți atinge într-o stare de yin și yang armonizate, dacă vreți, într-o stare de armonizare perfectă între starea ta de om și starea ta de spirit, da? Echilibrul absolut între lumea materială și lumea spirituală. Și când rostești aceste cuvinte într-un act de meditație și păstrezi și meditația și nu te tulburi nici de cuvintele rostite din lumea logicii, a sunetelor, a datelor și a cifrelor, atunci vei reuși să păstrezi acest echilibru în toate interacțiunile tale pe care le vei avea cu semenii tăi. Și am ajuns practic și la folosul mantrei. De ce este mantra importantă? Este importantă pentru că este practic o formă de a exersa echilibrul interior, o formă de a te readuce înapoi acasă, o formă de a te reconecta la sinele tău superior, la Dumnezeul tău lăuntric, când vremurile sunt tulburi la exterior. Când ceva te agită la exterior, este un sunet care îți aduce aminte că tu nu ești fiul risipitor, ci că ai un tată care este îndestulat și te așteaptă cu toate bogățiile lumii să te servească, da? Așa că este practic sunetul care ne aduce aminte, care i-a adus aminte fiului rătăcitor, că la el acasă, până și slugile lui mâncau mai bine decât el. Vă invit să ascultați și pilda fiului rătăcitor pe care o am, sau risipitor, pe care o am postată într-o postare mai veche. Așa că este un sunet de readucere aminte, de reamintire. Lucru perfect ilustrat și în filozofia islamică. În islam există termenul de zikir, care este o strigare sau o repetare a unor sunete, cuvinte sau, nu știu, tot felul de laude sau osanale adresate, închinate lui Dumnezeu, repetate într-un mod ritmic, astfel încât să inducă o stare de transă. Zikir, în traducere liberă din arabă, înseamnă fix acest lucru, înseamnă amintire sau reamintire, rememorare. Rememorare a ce? Rememorare a condiției noastre divine, readucere înapoi acasă, reconectare la sursa supremă. Bineînțeles că după ce am parcurs aceste această mantră în filozofia sanscrită, filozofia budistă, dacă vreți, am revenit și la mantra islamică, pentru că am spus eu să încerc ceea ce este mai aproape de casă, da? Pentru mine. Așa că am ajuns la aceste zikiruri din islam pe care am început să le rostesc, într-un fel ritmic. Foarte mulți dintre voi ați auzit probabil de Allahu Ekber. Allahu Ekber, pe care toată media l-a portretizat ca fiind sunetul pe care îl aud toți cei care urmează să fie asasinați de către o grupare extremistă. Allahu Ekber în realitate înseamnă Dumnezeu e mare, sau Dumnezeu e cel mai mare, sau Dumnezeu e mai mare decât tot, da? Sau Dumnezeu e tot, dacă vreți. Allahu Ekber, dacă este repetat, îți induce această transă prin care te reconectează la Dumnezeul lăuntric, te reconectează la Dumnezeu, te readuce înapoi de la reacțiile tale violente la exterior, te reconectează la spirit. Așa că cei care fac lucruri rele rostind aceste cuvinte, cei care dăunează celor din jur rostind aceste cuvinte, sunt foarte, foarte departe de adevăr. Allahu Ekber te face ca atunci când vezi răul în lume să te întorci înapoi acasă, întreg, ci nu să mergi la revoltă împotriva celorlalți. Așa că vreau să spăl practic această imagine pe care mulți dintre români sau mulți dintre creștini o au fixată în capul lor prin prisma mijloacelor media, da? Așa că rostind Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, lucru care rezonează mai mult cu cei care s-au născut musulmani, spre exemplu, te reconectezi la copilul tău interior, dacă vrei, la sinele tău superior. Totodată mai există și Subhanallah, da? Subhanallah, care reprezintă slăvit fie Dumnezeu. Totodată este celebrul La ilahe illallah, pe care sufiștii îl pronunță cu o anumită melodicitate. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, da? Și atunci, când te și clatini cu corpul, reușești să-ți induci această stare de transă și să te conectezi mai ușor la interiorul tău. Vocea se întoarce din exterior adânc în interiorul tău. Acesta înseamnă, practic, nu este alt Dumnezeu în afară de Allah.
da? Care este una dintre poruncile creștinești, de fapt. Nu există niciun alt Dumnezeu în afară de Dumnezeu, da? Să nu te închini la niciun alt Dumnezeu în afară de Dumnezeul tău, ceva de genul ăsta. Sunt acum zăpăcită și poate greșesc. Dar este practic o afirmare, o declarare, o reamintire, o rememorare că tu ești creația divinității. Da? Nu ești ceea ce proiectezi că ești, nu ești reacția ta la exterior, nu ești ceea ce vezi în lume, ci ești un spirit, ești creat din Marele Dumnezeu. Da? Și, bineînțeles, erau și alte astfel de zichiruri pe care le-am mai rostit eu. Unul dintre acestea, care a rezonat profund cu mine, este Hu, Illahu. Hu este practic un pronume care se adresează numai divinității. Cum există el și ea, în islam se consideră necesar să se inventeze un nou pronume se numește, parcă nu, așa, care să fie atribuit exclusiv divinității. Acest lucru se întâlnește chiar și în creștinism atunci când se spune v-am creat după chipul și asemănarea noastră. Foarte mulți oameni au pus la îndoială ce înseamnă acest lucru. Se spune practic după chipul și asemănarea noastră, atribuindu-se practic un pronume la plural care să fie specific lui Dumnezeu. El nu poate fi el sau ea. Nu știm dacă are un sex, pentru că nu este divizat sub nicio formă și pentru că în limbaj omenesc nu s-a putut găsi un cuvânt mai potrivit, i s-a spus noastră, da? Ca să fie un fel de pronume regal. Regalitatea, în general, regii când declară ceva spun noi declarăm, da? Se declară. Este practic un pronume specific regalității divine, specific unei forme non-duale de existență. La fel și în islam, nu putem să-i spunem el sau ea și se spune hu. Da? Hu, practic, este pronumele lui Dumnezeu. Și illahu este nimic altceva sau întotdeauna Dumnezeu sau pretutindeni Dumnezeu sau atotputernicul Dumnezeu, dacă vreți, da? Întotdeauna Dumnezeu. Sau mereu Dumnezeu. Și eu rostesc aceste cuvinte atunci când am tot felul de stări din acestea prin care reușesc să mă reconectez la spiritualitatea din mine. Hu, illahu. Dacă stați să vă gândiți, sunetul acesta este o onomatopee care te ajută să te detensionezi. Hu, da? Cum face omul când are o povară? Hu, Doamne, da? Hu, este eliberare. Eliberare de ce? De povara acestui corp, de povara acestei realități, de povara acestei lumi materiale. Hu, da? Nu este o insultă, cum ar spune unii pe stadion, hu, da? Celuilalt este o eliberare. Hu, o despovărare. Illahu, illahu, da? Și este practic și o formă de respirație, de relaxare, de nu știu, de aducere a confortului în întreg corpul vostru. Ca să nu mă mai rătăcesc cu foarte multe detalii, pentru că v-am dus pe câmpii, vreau doar să vă spun așa. În general, mantra, conform acestor filozofii despre care am vorbit, este adusă în atenția practicantului prin prisma unui maestru spiritual. Practic, un maestru spiritual îți poate spune, iată, asta este mantra ta, du-te și practic-o. După ce o practici o vreme, fie că câteva săptămâni, câteva luni sau poate chiar niște ani, te duci înapoi la maestrul spiritual care îți va da o nouă mantră. Și tot așa. În viața noastră urbană, de zi cu zi, în care oamenii nu au neapărat un maestru spiritual la care să se ducă și de la care să ceară aceste cuvinte cheie, eu vă sugerez ca întotdeauna în materialele mele să vă găsiți propria voastră mantră. Puteți începe de la sunete ale copilăriei voastre, prin care reușeați să vă detensionați cumva când viața devenea foarte grea. Poate să fie oftat sau cum fac eu atunci când mă încurc la vreo filmare și trebuie să reiau toată filmarea de la capăt și fac zic, pidic, pendic, pendic, pen, hop. Da? Este un sunet pe care îl repet, este dansant, mă eliberează, mă scutur practic de tot ceea ce nu-mi convine, de tot ceea ce am judecat aspru despre mine însămi, intru într-o stare a jovialității copilărești și m-am recompus ca să pot să filmez încă o dată. Încurc ceva iarăși la o filmare și apoi fac brrrr, da? Faceți orice sunet pe care l-ați fi făcut în copilărie ca să vă eliberați de părerea negativă a celor din jur sau de negativismul propriu care se năștea împotriva sinului vostru propriu. Că atunci când ne judecăm aspru,
atunci când ne simțim judecați aspru de ceilalți, de fapt noi ne judecăm încă o dată pe noi înșine. Și când faci chestia asta, te scuturi practic de toată această judecată aspră pe care o plasezi asupra ta. Deci, pe de o parte, mantra o poți găsi prin sunetele pe care tu le faci de obicei ca să te eliberezi de energia negativă. Pot fi gesturi, da? Pot fi sunete sau pot fi cântecele. Și mi-am adus aminte și vreau să vă propun și vouă acest cântecel, un cântecel pe care îl rosteam eu în copilăria mea, care nu știu de ce s-a lipit atât de profund de sufletul meu, dar din când în când, când viața devine grea, îmi vine să-l cânt din senin și nu știu de ce sau cine îl cântă. Ei, bineînțeles că de acum înainte o să-mi pot explica acest lucru prin prisma copilului interior. Copilul meu interior a învățat acest cântecel la grădiniță. Și el sună cam așa. Nu te supăra că nu e bine nici pentru cei din jur, nici pentru tine. Numără în gând până la 10 și poate așa îți va mai trece. 1, 2, 3, 4 și tot așa până la 10, da? Deci acesta este un cântecel pe care l-am învățat la grădiniță. La grădiniță ne puneau educatoarele să repetăm până când învățam cântecelul pe de rost. L-am repetat și a rămas întipărit în sufletul meu. Acum, crescând, am început să-i atribui tot felul de conotații și am tot atribuit tot felul de conotații și mi l-am readus aminte în repetate rânduri în viața mea. Iar acum asociez timbrul meu vocal pe această melodie și reușesc să-mi setez această detensionare sau eliberare a corzilor vocale sau a cutiei toracice, astfel încât să obțin liniștea supremă. Până am ajuns la finalul acestei numărători, vă asigur că de fiecare dată, ca prin minune, reușesc să mă liniștesc. Poate să fie o ceartă, poate să fie o discuție, poate să fie o situație neprevăzută în care m-am trezit și care toți mușchii corpului s-au încordat. Dacă în acel moment îmi vine în minte această melodie, știu sigur că la Mia, aceea mică pe care v-am arătat-o în fotografia din copilăria mea cu șoimii patriei, cu uniforma de șoimii patriei, îmi transmite acest cântecel. Și încep așa. Nu te supăra că nu e bine nici pentru cei din jur. Închid ochii, respir, mă liniștesc și viața este iarăși percepută prin ochi de copil. Și reușesc să-mi rezolv ca prin minune toate treburile cu care mă confruntam și care păreau de nerezolvat în situația respectivă. Fie situația conflictuală dispare, fie celălalt realizează că el a avut o problemă, ceva se întâmplă și toate lucrurile se reglează sau le pot gestiona mai bine. Practic suspend falsul poveștii pe care mi-am tras-o peste ochi că trăiesc o dramă sau că trăiesc o problemă din aceasta foarte, foarte gravă. Suspendând povestea, mă reconectez la realitatea din mine, la copilul meu interior. Așa că acest cântecel m-a scos din foarte multe situații buclucașe de-a lungul vieții mele. Atunci când mi-l amintesc și îmi vine întotdeauna natural și atunci îmi dau seama că eu, de fapt, când sunt stresată, îmi strangulez tot corpul, iar în interiorul corpului meu încep să-l strâng în temniță pe copilul meu interior care vrea să-și facă spațiu. Și cum își face un copil spațiu? Bălângănindu-se, smucindu-se, făcând tot felul de gesturi copilărești. Aceasta este una dintre mantrele mele. Și acum mi-am păstrat adevăratele mantre, tot rostesc forma lor de plural, care s-au ivit în viața mea în momente cheie. În momentul în care am avut trezirea spirituală, în momentul în care am trecut prin noaptea neagră a sufletului, a fost o altă mantră, în momentul în care am ajuns în starea de vid, a fost o altă mantră, și în momente de bine și de rău deopotrivă, rostesc altă mantră. Și haideți să vi le arăt, ele sunt profund personale, nu sunt menite a fi împărtășite cu ceilalți, dar de dragul de a vă arăta care este procesul meu, vreau să vă spun că eu mi-am găsit liniștea în mantre care au sens. Dar prima dată când vin în mintea mea, aceste cuvinte, aceste fraze, dacă vreți, nu au absolut nicio noimă, ci pur și simplu se ridică de undeva. Pe măsură ce noi ascultăm copilul nostru interior, mai întâi îi rostim sunetele, onomatopeile, apoi rostim cântecelele de pe când ei erau la grădiniță, începem încet să ne creștem și să ne dezvoltăm copilul interior. Copilul interior dezvoltat și adus la stadiul de maturitate, cu grija și atenția și iubirea noastră deplină, nu este nimic altceva decât sinele nostru superior. Iar sinele nostru superior începe să folosească forme cât mai elevate de mantră, care
sunt de fapt lucruri pe care noi le-am învățat, le-am citit, le-am descoperit într-o carte, le-am descoperit undeva pe parcursul vieții noastre, în vasta noastră experiență și care acum își relevă un sens ascuns în momente cheie din viața mea, da? În momentul în care am trecut prin o puternică realizare spirituală despre care nu vreau să intru în detalii în acest moment, țin minte că m-am trezit cu fraza aceasta în cap și pentru aceia dintre voi care aveți o problemă cu rostirea de americanisme, eu am limba maternă turcă, a doua limbă este româna și foarte mult din cultura mea vastă și mediul în care am acționat și am funcționat ca un profesionist în această lume a fost limba engleză. Așa că limba engleză este pentru mine ca o a doua limbă, ca o altă limbă maternă, cum ar veni. Așa că foarte multe din epifaniile mele, din aceste cuvinte care mi-apar în cap, sunt în limba engleză, dar fiți fără grijă, le voi traduce. Fraza pe care am auzit-o și care nu avea nicio noimă în acel moment în viața mea a fost, după o împovărare și o tensionare continuă, a fost: Hear, O Israel, the Lord thy God, the Lord is one. Nu mi-a venit să cred că mi-a venit să rostesc aceste cuvinte șuierate pe balcon. După o lungă tensiune, după o lungă frământare mentală, intelectuală, în care nu știam exact ce să fac cu viața mea, în care nu mai știam absolut nimic despre cine sunt în acel moment, pentru că tot ceea ce știam că sunt se dezintegrase până la ultima fărâmă, am auzit această voce. Această voce care era una lăuntrică și apoi am constatat că erau cuvintele rostite de Fecioara Maria în momentul în care i s-a revelat faptul că poartă înăuntru pe pruncul sfânt, da? Și atunci a rostit aceste cuvinte: Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul tău, Dumnezeu este unul. În acel moment s-au deblocat toate ușile maghiarnițelor care erau ferecate în mintea mea. Știți că este o vorba: când o ușă ți se închide, alte 7 ți se deschid. Cam așa se produsese acest declic în mintea mea, doar prin rostirea acelei fraze. Nu știu cum de mi-a alunecat pe gâtlej. Această frază eu o citisem în Biblie, în versiunea americană. Această frază o știam în sinele meu, dar nu atât de profund, nu în acea formă. Atunci când am rostit-o, am căzut în genunchi și am plâns. A fost o recunoaștere, a fost o reamintire. Și acest lucru mi-a venit în minte după ce am practicat lungul șir de sunete și de mantre, până când am ajuns să cresc acest copil interior încât să-mi rostească lucruri cu logică, cu noimă. De fapt, era o afirmare a noului meu statut, o afirmare a fluturelui care se năștea din viermele putrezit din interiorul coconului. Era practic un steag alb care se înălța deasupra unui mormânt. Era o predare a mea în fața lui Dumnezeu. Și atunci acest cuvânt a fost rostit. Și de câte ori făceam diverse activități prin casă, de câte ori mă plimbam pe stradă și eram furată pur și simplu de această stare contemplativă, rosteam aceste cuvinte involuntar. Mi se scurgeau pe gură, mi se scurgeau prin gânduri. Le rosteam cu gura închisă, le rosteam cu gura deschisă, le rosteam în șoaptă, le rosteam mai tare când aveam curajul. Și mi se părea că rezonează profund în sufletul meu și că ceva în sistemul meu molecular se schimbă. Dar după acesta am început să fiu foarte receptivă la toate celelalte mantra care se manifestau în realitatea mea. Prima mantră este cea care m-a ajutat să trec prin noaptea neagră a sufletului pe tot parcursul ei și noaptea neagră a sufletului, reminder pentru toți aceia care îmi scriu că s-a declanșat într-o anumită zi și a durat 24 de ore, vă avertizez, noaptea neagră a sufletului este o rătăcire, un vortex negru în care vă aflați preț de 10 ani, 12 ani, 15 ani, poate chiar mai mult. Este ceva ce se manifestă în viața voastră și zdruncină toate temeliile, zdruncină fiecare fărâmă din ființa voastră, inclusiv credința în Dumnezeul pe care îl știați. Prima mantră, prin urmare, care m-a ajutat în tot acest proces anevoios a fost Trust the process. Trust the process, adică ai încredere în proces, ai încredere în proces. Știam că toată această transformare nu este decât un proces. Știam la nivel cognitiv, chiar dacă nu se așeza în mine, știți că atunci când sunteți în depresie, când treceți printr-o situație care pare cruntă,
Cel mai greu este să realizați că aceasta este doar o perioadă și că va trece. Pentru unii această mantră se poate traduce cu "This too shall pass", și acest lucru va trece, și această stare va trece, da? Dar pentru mine era ai încredere în proces. Știam că este un proces prin care ceva în interiorul meu se transformă, ceva în interiorul meu se răstoarnă, pământul meu se ară, pământul meu se afână pentru ca să fie fertil și roditor, ca sămânța plasată de Dumnezeu să poată încolți în liniște. Așa că îmi plasam mereu acest trust the process. Ca să aduc asta într-un termen mai practic, imaginați-vă cum este atunci când aveți un bebeluș și în primele 3 luni răcnește de dimineață până seara, nu știți ce are. Dar toată lumea vă spune că după primele 3 luni vor trece și colicile, vor trece și toate crizele de plâns ale copilului și că viața va fi mai ușoară. Dar în fiecare zi din acele 90 de zile nu ai nicio secundă sentimentul că acest coșmar se va termina, da? Toate mămicile sunt în asentiment cu mine, bănuiesc, în această perioadă. Așa că acel sunet tu îl auzi de 10 ori pe zi, de 50 de ori pe zi și spui nu se mai sfârșește, e un coșmar. Dar dacă te gândești că sunt doar 3 luni și că aceste 3 luni trec precum o vacanță de vară. O vacanță de vară spui că a trecut foarte repede, dar răcnetul copilului ți se pare că este infinit, că este o agonie deplină. Ei bine, trebuie să realizezi că este parte dintr-un proces. Cândva acest copil se va opri din plâns. Nu are cum să răcnească așa toată viața lui. Da? Și atunci, practic, face sens această frază care îmi vine natural și firesc în minte când trec printr-o situație de care am senzația că nu mă voi lepăda prea curând. Da? Când mă aflu într-o situație care pare că trenează, că durează, că îmi trage nervii la maximum, atunci mă gândesc că și acest eveniment va trece sau este parte dintr-un proces, după noapte vine și zi și să am încredere că, așa cum totul evoluează în viață, totul este ciclic, la fel se va răsturna și va trece și acest eveniment. Așa că mantra mea este trust the process, trust the process, trust the process. Sunt momente în care am senzația că frizez cu nebunia, am senzația că toată această gândire despre tot felul de secrete ale universului sau coduri lingvistice pe care le descoper în spatele cuvintelor biblice îmi destabilizează foarte mult realitatea și acest lucru este la prag cu nebunia, vă asigur. Când ajungi în acel punct, realizezi că a nebuni este atât de aproape de a fi sănătos, mai aproape decât propria mea respirație de mine însămi. Și este o linie atât de fină prin care poți să faci snap și să pocnești în jumătatea cealaltă și să arunci cu fecale pe pereți, încât ai nevoie neapărată de o mantră. Această mantră se revelează de fiecare dată într-una dintre etapele anterioare procesului spiritual prin care treci. Spre exemplu, dacă etapa anterioară a fost, o conștientizare puternică a unei alte forme de realități, voi primi în această stare mantra pentru noaptea neagră a sufletului. În noaptea neagră a sufletului voi primi mantra pentru echilibrul precar. În echilibrul precar voi primi mantra pentru starea de vid. În starea de vid voi primi mantra pe care o voi avea cu mine toată viața în echilibrul absolut pe care îl voi întâlni la finalul procesului meu spiritual. Și iată, această mantră este de fapt pentru mine trust the process, da? Trust the process, ai încredere în proces. Aceasta poate fi folosită izolat în etapa respectivă de transformare spirituală sau poate fi folosită pe tot parcursul transformării spirituale pentru că are putere egală. A doua mantră care mi s-a revelat a fost la fel, mi-a ieșit involuntar într-un moment de cumpănă în care am spus In God I live and breathe and have my being. În Dumnezeu trăiesc și respir și îmi am ființa. Este tot o frază biblică, este tot o frază de impact foarte puternic, dar este o frază care afirmă credința, afirmă păstrarea credinței. Când apare aceasta, bineînțeles, atunci când credința se clatină, da? Așa că atunci când lucrurile tind să se răstoarne, când valorile mele se cutremură, am încredere că ceva din ceea ce știam și se încapsulase în mine se crapă pentru a da naștere unei alte forme de spirit, mai rafinat, să spunem, da?
Pentru că de fiecare dată în acest proces spiritual avem tendința să ne încapsulăm și să credem că am ajuns la finalul căutării, că este o realitate certă și stabilă și uităm că totul este de fapt curgere și pură transformare. Și atunci, din orice situație care a devenit o închisoare pentru noi, are loc din nou o mică crăpătură. Și această crăpătură permite luminii să intre practic în sufletul nostru și să ne reconecteze la sursa și spiritul divin. Așa că a doua mantră pe care o folosesc este In God I live and breathe and have my being. In God I live and breathe and have my being. O poți cânta In God I live and breathe and have my being, da? Oricum o spui într-un fel vesel, într-un fel profund, într-un fel ca un preot din aceea cu voce gravă, oricum ai spune-o, aceasta rezonează în interiorul tău, îți schimbă sistemul molecular, îți schimbă structura moleculară și te transformă într-o altă ființă. De fapt, tu deschizi noi portaluri prin aceste mantre. A treia mantră care mi s-a revelat și este o mantră pe care o afirm în momente foarte, foarte grele din punct de vedere spiritual, da? Pentru că lucrătura nu este doar cu trecerea din conștiința lumii materiale în conștiința lumii spirituale, ci duce o lungă lucrare, de fapt, o lungă transformare și în sfera spirituală, pentru că înainte de a atinge starea de echilibru absolut este echilibrul în care reușești să menții conștiința lumii materiale cu conștiința lumii spirituale atâta timp cât trăiești în corp și nu reușești și nu te transformi nici într-un dement din acela care vorbește în dodi pe neînțelesul nimănui, da? Dar nu ești nici acel om care scuipă și înjură în toate felurile, ci le echilibrezi pe amândouă în talgere, astfel încât la exterior parcă cele două se îmbină și se anulează, transformându-te într-un om simplu, într-un om normal. Nu epatezi cu nimic, nu ești cu nimic mai presus decât ceilalți, dar cu toate astea, în interiorul tău este o vibrație foarte înaltă. Da? Ei, și înainte de a atinge acest echilibru absolut, există, bineînțeles, tot felul de oscilații. Pentru că totul este o oscilație. Când suntem sus, când suntem jos, când suntem sus, când suntem jos din punct de vedere emoțional, în funcție de rănile pe care le avem, în funcție de rezistența pe care o întâmpinăm și așa mai departe. În acele momente de mare încercare în care simt că sunt trimisă să fac ceva anume din partea observatorului meu, din partea divinității, din partea Dumnezeului interior, iar eu ca avatar întâmpin rezistența mea, propriile mele frici, propria mea barieră și judecată și autosabotare, atunci trebuie să-mi fortific credința spunând aceste lucruri. Not my will, but your will be done. Nu voia mea, ci voia ta facă-se. Nu voia mea, ci voia ta facă-se. Pare că mă confrunt cu un eveniment exterior, pare că sunt scoasă din zona de confort într-o situație anume, dar scoaterea mea din această zonă de confort îmi va oferi niște daruri inimaginabile de care nici măcar nu sunt conștientă în acest moment înainte de a face primul pas. Și atunci, ca să mă îndemn să-mi sparg propria zonă de confort și să mă lansez din nou în necunoscut cu brațele deschise ca un adevărat pionier, îmi rostesc aceste cuvinte. Not my will, but your will be done. Este exact ca scena aceea din pădurea Ghețimani în care Iisus se roagă la Dumnezeu și spune ia acest pahar de la mine sau ia această cupă de la mine. Este rezistența părții omenești sau a fiului omului din Iisus când realizează că el are foarte multe limitări, foarte multe restricții din punct de vedere uman, dar că puterea lui Dumnezeu este infinit mai mare decât a sa și într-un final acceptă acest lucru spunând nu voia mea, ci voia ta facă-se. Și atunci știe foarte bine că va fi crucificat, dar se încredințează total lui Dumnezeu pentru că știe că toate aceste lucruri fac parte dintr-un plan mult mai măreț. Și ajung astfel la ultima mantră pe care am descoperit-o după ce am parcurs starea aceasta de vid, să spun. Și aceasta este My father's house has many mansions. Casa tatălui meu are multe odăi, multe camere sau multe, nu știu cum este tradus în Biblia românească, da? Casa tatălui meu are multe odăi, să spunem. Acest lucru se traduce practic pentru mine prin deschiderea percepției. Odată ce am cunoscut anumite taine, nu mă limitez la ele,
și încerc să-mi lărgesc percepția și încerc să văd întotdeauna prin percepția celuilalt, astfel încât să nu mă las până nu găsesc adevărul unitar. Nu doar ce spun eu este adevărul, nu doar ce spui tu este adevărul, dar îmi părăsesc adesea corpul, mă duc în spatele ochilor celuilalt din fața mea și încerc să văd lucrurile din perspectiva lui. Părăsesc și corpul lui și încerc să văd de deasupra, din spatele aerului, să spun, care îi înconjoară pe cei doi interlocutori. Și abia atunci să ofer o perspectivă mult mai largă asupra adevărului, asupra subiectului care este discutat, asupra realității, dacă vreți. Și asta mă ajută de fiecare dată în orice proces de cunoaștere pe care îl fac. Când văd un lucru, nu mă iau după valoarea lui de suprafață, ci dacă mi-a creat o anumită senzație în interiorul meu, încerc să mă eliberez de toate conceptele, prejudecățile pe care aș putea să le am și să văd acel lucru cât mai obiectiv cu putință. Spun cât mai obiectiv cu putință pentru că 100% obiectiv nu se poate atâta timp cât suntem în corp. Dar încerc să detașez și să descojesc și să dezbrac orice situație, orice imagine de prejudecățile pe care aș putea să le am. Încerc să le văd prin prisma tuturor cunoștințelor pe care le posed și nu doar printr-un singur filtru și astfel să văd cum se descuie în mintea mea toate acele uși pe care le țineam ferecate pentru că preferam să văd ceva doar printr-un singur unghi de percepție. Acest lucru se traduce prin felul în care percep realitatea mea din jur, dar totodată prin lumea spirituală așa cum o văd eu. Eu văd că acest inefabil, acest Dumnezeu care a creat totul, este infinit. În acest infinit există acest cit sau conștiință înaltă. Este conștiința noastră pe care noi o dezvoltăm și o dezvoltăm și o dezvoltăm. Dar oricât am dezvolta această conștiință, nu va fi niciodată infinită cât inconștientul. Așa că casa tatălui meu are foarte multe odăi. Tot ceea ce eu fac este să descui odaie cu odaie cu odaie și să mă bucur și să explorez de tot ceea ce tatăl a întins înaintea mea. Acest lucru, ca beneficiu concret în viața reală, această mantră, ca beneficiu concret în lumea reală, mă ajută să-mi păstrez punctul de vedere fresh, mă ajută să-mi păstrez o perspectivă deschisă asupra tuturor lucrurilor care mă marchează într-un fel sau altul, da? Pentru că nu stăm să practicăm astfel de analize profunde cu temir ce obiect. Am luat acest pix și să-l văd și din perspectiva lui X și din perspectiva... Nu, Doamne ferește, nu. Doar atunci când este ceva care are un impact foarte mare asupra mea, pentru că este ceva care rezonează cu talentul meu, rezonează cu instrumentul meu de detectare a divinității. Noi suntem practic ca posesori ai unor monezi în interiorul sufletului nostru, niște monezi dintr-un aliaj aparte, iar mantra, dacă vreți, sau lucrurile pe care le întâlnim în exteriorul nostru și care sunt ca niște alarme, reușesc să trezească, să detecteze precum niște detectoare de metale acest talent interior. El rezonează și clincăne și produce sunet la exterior. Odată ce auzim la exterior acest sunet provocat de aparatul, de detectorul de metale, din afara noastră, atunci ne aducem din nou aminte de Dumnezeul lăuntric. Iar mantra este practic o producere la exterior a sunetelor primordiale, a ritmicității sonore, a vibrației întregului univers, prin care ne amintim de stofa noastră divină. Acestea sunt cele 4 mantre pe care eu le rostesc în momente cheie. Fiecare are un anumit scop, fiecare are o anumită putere, da? Și vă sfătuiesc pe fiecare dintre voi să vă ascultați copilul interior. Pașii pentru a vă detecta mantra perfectă se întâlnesc prin practicarea continuă a acestei dibuiri de mantre, dacă vreți. Mai întâi sunt sunete, gângureli ale bebelușului, ale copilului, ale copilului interior încă în fașă, apoi sunt cântecele, poezioare pe care le știți de pe vremea când copilul a învățat limbajul articulat de la grădiniță, dar în continuare știți că copiii memorează, dar nu cunosc sensul adevărat al cuvintelor. Spre exemplu, mama mea spunea că a cântat în copilărie tot timpul podul de piatră s-a dărâmat, dar nu înțelesese ce înseamnă cântecul ăsta pentru că nu era o vorbitoare de limba română și zicea odul de piatră s-a dărâmat și toată viața a reținut cântecul
cu odul de piatră, nu știa ce este. La fel cum eu, provenind din această familie vorbitoare de limba turcă, când m-am dus în grădiniță, se spunea să vedem ghicești orba, iar eu nu am înțeles niciodată cuvântul ba, nu era în vocabularul meu și am înțeles să vedem ghicești ciorba. Și pentru mine cântecul ăsta a rămas în permanență, ciorba, pentru că ciorba este un cuvânt turcesc, da? Să vedem ghicești ciorba, cine te-o striga pe nume, hai ghicește, nu mai sta. Iată cântece ale copilăriei care îți vin în minte, da? Și asta este etapa copilului adus în faza de copil de grădiniță. Practici aceste cântecele și îl încurajezi pe copilul interior să crească, pentru că îi arăți că este văzut, că este iubit, că este acceptat și ajunge încet încet să fie din ce în ce mai mare, mai dezvoltat și să aibă și un intelect. Și de acum, frazele care ți se vor revela vor fi unele care vor căpăta și sens. Nu vor avea doar valoare spirituală, dar vor fi cuvinte inteligibile așezate în propoziții cu sens, da? Așa că veți ajunge la un moment dat să rostiți astfel de propoziții precum trust the process, ai încredere în proces, sau in God I live and breathe and have my being. În Dumnezeu trăiesc și respir și îmi am ființa sau îmi port ființa. Acestea fiind spuse, sper că am fost destul de clară în ceea ce privește subiectul mantrei. Nu trebuie să stați să faceți tot felul de chanting-uri cu lucruri pe care nu le știți, ci luați sunete, gângureli din propria voastră copilărie, dezvoltați-le și aduceți-le la stadiul de adult, folosiți-le în orice context, pe muzică sau fără muzică, rostite ritmic, rostite repetat, rostite cu frenezie uneori, da? Până când acestea vor produce o stare de liniștire în interiorul vostru, o stare de transă care nu este nimic altceva decât conectarea la divinitatea din interiorul vostru. Rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. La revedere!